Salut! Dacă doriți în Pidgin să aveți aceeași smiley cu care v-ați obișnuit în Yahoo Messenger, pe Windows bineînțeles, aceea se pot descărca de aici. Haideți să parcurgem împreună pașii. Așteptăm 3 secunde, așa zice aici. Save file, se va salva în downloads. Iar acest fișier tar.gz se va lăsa cu drag and drop exact aici, vă arăt acum. Reference tablet. E foarte simplu. Se ia cu click stânga, se lasă aici, îl selectăm, închidem și toată lumea e fericită. Cam atât e ce am vrut să vă arăt. Ne vedem cu o altă ocazie. La revedere!